bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Singurii vinovați de distrugerea carierei lui Halil, este el înși, al lui Eznur Kula și Nazmiye. Eu spun că Halil este unul dintre cei mai mari vinovați, este el însuși de ce nu a avut curajul, onestitatea și loialitatea față de SLA, de ce nu a părăsit serialul când a plecat SLA, dar este într-un anumit fel de înțeles de ce el a fost promotorul și ideea de a scoate SLA din serial, iar complicii lor au fost Nazmiye și Eznur Kula, care au făcut viața lui SLA imposibilă cu maltratarea, umilirea și hărțuirea pe care a trebuit să le suporte SLA pentru că semnase deja sezonul 2, după părerea mea specială. Este de neiertat ce a făcut Halil lui SLA, în timp ce înregistra sezonul 2, Halil i-a adus deja pe Nanuka și l-a făcut să studieze limba turcă, să călărească și să folosească arcul, în plus Halil și Nanuka au început deja să înregistreze câteva din scenele sezonului 3, și cum o veți fi observat pe Nazmiye deja în sezonul 2 l-au făcut pe Seher să apară ca tipul rău și pe Halil ca victimă. Halil știa deja toate acestea și a tăcut. Când SLA a părăsit acel serial terifiant, SLA a apărut în aceea ultimul capitol 416, care a fost atunci când Nazmiye o ucide. Acesta a fost motivul pentru care Nazmiye a depus o plângere împotriva SLA pentru încălcarea contractului, care a fost câștigată ulterior de SLA, dar aproape întreaga audiență știe că SLA a fugit îngrozită de șerpi veninoși, punându-și în pericol propria carieră de actor, dar a trebuit să-și facă curaj și să fugă înainte să se întâmple ceva mai rău. A plecat singură pentru că lașul și perfidul Halil n-a sprijinit niciodată pe SLA, el a lăsat-o singură și norocul ei. Mai spun că Nazmiye este o misogină, că este obsedată de Halil care nu vrea să-l lase să meargă la muncă cu alți producători. Este o modalitate de a se răzbuna pe Halil care nu a vrut să fie martor în procesul împotriva SLA, nu pentru că îi pasă despre SLA, dar cum un laș bun aruncă o piatră și apoi întinde mâna și trimite pe unul dintre complicii săi în față, și așa cum ar spune un jurnalist din presă, că cea mai bună răzbunare pentru acel act al lui Halil este distrugerea totală, cariera sa de actor, și este adevărat că este așa. În acest moment Halil reprezintă dezamăgire pentru public și aproape nimeni nu mai vrea să știe nimic despre el. Halil în acest moment este un actor terminat și eșuat, deși presa cumpărată ne vrea să credem că este un actor celebru, de succes, Chipeș etc. Toate minciuni. Să nu uităm că sezoanele 1 și 2 ale serialului încă rulează în unele țări, acele sezoane sunt retrase de pe piață, iar Halil își va pune capăt și carierei de actor. Deocamdată acele sezoane sunt încă urmărite în câteva țări, de ce sezonul 3 l-a cumpărat doar pe tatăl lui Nanuka și a fost difuzat în Georgia, dar apoi a fost retras din lipsă de audiență. Ajungem la faimosul și urâtul Eznur Kula. Nu sunt multe de spus despre această sărmană bolnavă care până acum nu este foarte clar dacă este cu adevărat obsedată de Halil sau este doar ură și invidie față de succesele SLA sau din cauza marea afecțiune, admirație și respect pe care publicul o are față de SLA, lucru pe care, din păcate, nu va avea niciodată pentru tipul ei de muncă din trecut și pentru că este o persoană proastă, fără valori, principii, morale și cu atât mai puțin etică ca manager, un altul dintre complicii lui Halil, și cred că cea mai puternică armă a lui Eznur Kula este că știe secretul lui Halil pe care îl păstrează foarte bine și îl șantajează pe Halil cu acel secret. Ajungem la biata Nanuka, una dintre cele mai respinse din serial. Zic Saraca pentru că pentru a juca în acel serial tatăl ei a trebuit să finanțeze financiar Nazmiye și Caramel pentru ca fiica lui buna de nimic să se simtă fericită. Actriță din moment ce este dansatoare și nici măcar nu a pus piciorul pe trotuarul unui institut de antrenament actoricesc. În plus, tatăl ei a trebuit să le acorde lui Nazmiye și Halil un bonus economic cu condiția ca Nanuka să fie partenerul actoricesc al lui Halil, pentru că aceasta este problema, că vastul majoritatea publicului spune că Halil s-a vândut pe bani și asta a înfuriat aproape toată audiența.
Totul în rest este deja de știință publică, până la videoclip și fotografiile rușinoase, obișnuite, indecente și imorale care au fost ultimele evenimente. Mulți vor spune cum sunt cunoscute atâtea lucruri pentru că mulți dintre noi suntem fani și adepți ai Sila și urmărim toate evenimentele de 11 luni. De asemenea, văzând și ascultând reportaje din presă, ar fi că spun adevărul pentru că nu sunt presați din cauza angajatorilor să-i mintă, așa cum se întâmplă cu presa cumpărată și senzaționalistă. Un mic rezumat al motivului pentru care îl considerăm pe Halil un actor eșuat și că marea majoritate a publicului nu este absolut interesată să știe nimic despre Halil și mai mult decât eu mă bucur că am luat marea decizie de a-l urma pe Slatircoglu. Ai dreptate, cu excepția lui Nazmie și Eznur Kula, nimeni nu are nevoie de el, toți producătorii normali l-au abandonat. A rămas în această mlaștină, deși joacă cu Nanuca până când a fost dat complet afară din emanet. Există actori tineri și talentați de-ai lui? Halil, el însuși sapă mormântul. Nanuca? Dar aceasta doamna chiar crede că este o atracție? Dar faci găinile de râs. Dragii prieteni care arată dragoste pentru Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite vouă, stimații noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali